În joaca să alegi mâncare și trebuie să câștigi în joaca asta. Hai să ne jucăm. Acum nu mă pot juca, dar acolo să pot. Wasabi sau sarmale. Eu în joaca aceasta am 660 de bolide și trebuie să deschidem niște case-uri. Nu știu să deschidem. Acum începem noi să jucăm. Să aleg orez sau nu știu ce să teste cartofi. Aleg orez. Nu știu. Nu știu ce este ce. Cred că o să câștig, nu știu. Noi o să câștigăm. Acolo spate noi suntem mai mulți. Și una am ucis. Avem încă doi. E foarte ușor și foarte greu. Pentru că îi pot star și pot răpi. Dar noi am câștigat. Eu știu că noi am câștigat. Deschid un case. Și ce o să-mi pice? Am picat o armă foarte prețioasă. Să o găsesc. Iată. Asta e foarte brutală. Și hot dog sau hot dog. Să vedem, noi am câștigat sau ei. Eu cred că noi am câștigat, asta este foarte sigur. Da, cine o să aleagă? Ce fac colpelenii, nu știu, colțunașul, ce, dar așa e. Cine o să aleagă, cine este prost să aleagă aceea. Sau tort sau eu spun că tort la rest. Okay. Eu cred că eu o să câștig. Acela este Christmas pudding. Deoarece era așa un ton Black Forest cake. La revedere, noi ne-am jucat și o să ne vedem în partea a doua.